Bună seara! Bună seara! Cei din spate ne vedeți, ne auziți, ne simțiți, ne mirosiți, ne amușinați, ne... Da? Da? Vreți să vorbesc mai tare? Mă auziți? Da. Nu prea-mi plac microfoanele, dar asta e. Înainte de toate, vă invit să vă închideți telefoanele. Da, și să vă descălțați, să vă descălțați. Vă închideți telefoanele, vă rugăm foarte mult. În felul acesta ne putem simți mai bine. Toată lumea și-a închis telefonul? Bun. Haideți să facem un mic exercițiu care ne va permite să ne simțim. Cei care lucrați cu noi știți că la începutul workshop-urilor de respirația inimii și respirația holotropică ne armonizăm, energia se coagulează. Haideți să facem asta nu ca la workshop-uri, și așa, într-un minut, două, vă garantez că o să putem să ne armonizăm energia. Vă puneți geanta jos, sau tot ce mai țineți pe picioare, vă descrucișați picioarele, vă puneți stâlpile bine în pământ, simțiți podeaua, lăsați brațele să alunece pe lângă corp sau le puneți pe genunchi. Și am auzit telefonul. Ha, ha, ha. Ați închis telefonul? Bun. Haideți, preț de un minut, două, să închidem împreună ochii. Vă garantez că o să putem simți energia din această cameră. Ok. Lăsați acum atenția să se îndrepte în interior. Și încet, încet ne instalăm pe procesul respirației. Haideți să inspirăm profund. Toți odată. Inspirăm și expirăm. Și lăsați atenția să se instaleze încet, încet, încet acest proces blând al respirației. Și observați. Observați care este starea interioară. Ce simt acum în interiorul meu? Mai simt agitația de peste zi, de peste din traficul din care am venit, simt curiozitate, simt agitație, simt tensiune, absolut orice simțiți. Observați ce simțiți acum în interior. Îmi dau voie, îmi permit să mă simt pe dinăuntru. Și aleg în mod conștient să respir. Adânc, profund, lent. Inspir și expir. Inspir și expir. Duc respirația până în vârful degetelor de la picioare. Fiu în seara asta aici. Și îmi dau voie, îmi permit să mă simt pe dinăuntru. Simt volumul interior al corpului.
Și simt cum se expandează cu fiecare respirație conștientă. Țin mai mult și mai mult, cu fiecare respirație conștientă, adâncă, profundă. Îmi dau voie să mă simt. Și îmi dau voie să simt energia celor din jur și energia acestei sări care s-a deschis și m-a primit. Inspir și expir. Și încet și cu mare blândețe, atenția se îndreaptă acum în spațiul pieptului, în zona inimii. Și observați ce simțiți în acest spațiu. Continuând să respirați conștient. Aleg să respir cu inima, aleg să-mi deschid pieptul, inima. Înainte de a deschide ochii, haideți să mai respirăm împreună, toți odată. Inspir și expir, adânc, lasă să iasă totul. Este o mare bucurie pentru mine să văd că sunteți aici în număr atât de mare. Este ultima conferință din acest tur pe care l-am făcut cu Brother David prin țară. Am început la București, terminăm aici, la Timișoara, un oraș pe care eu îl iubesc foarte mult și în care revenim mereu și mereu, eu cu Horia. Cu mulți dintre voi am lucrat, sunt multe echipuri noi și asta mă bucură. Sperăm să vă vedem și la workshop-urile noastre, cei care sunteți aici pentru prima oară. Pentru mine bucuria este și mai mare, pentru că în aceste zile, acum în octombrie, se împlinesc 7 ani de când editura Elena Francis a apărut în România. Și cu ocazia asta aș vrea să vă mulțumesc celor care ați susținut editura, care ați cumpărat cărți, care ați trimis scrisori de mulțumire la editură. Împreună cu editura noastră, care s-a născut acum 7 ani, s-a născut și Asociația de Terapii Transpersonale. Deci este o dublă aniversare, da. Atunci când am dat naștere acestor două entități, care pentru mine reprezintă una singură, sunt împreună, nu le văd deloc separate. Atunci când s-a născut, vă spuneam, nu visam că la aniversarea celor 7 ani vom avea un invitat atât de special precum cel din seara aceasta, pe care am să vă las să-l descoperiți voi și pe care vi-l va prezenta în curând Horia. Despre Brother David, acum 7 ani, nu știam decât foarte puțin din povestirile lui Steindl-Rast la sau din bibliografiile pe care le citeam în nenumăratele cărți pe care le devoram pe vremea aceea. Și iată că acum este aici în carne și oase și mă bucur să-l împărtășesc cu voi și să vă împărtășească dumnealui din experiența sa. Eu am să mă opresc aici, deocamdată. În seara aceasta nu vom avea pauză, după ce va termina prezentarea, invitatul nostru, vom acorda un timp întrebărilor și răspunsurilor. Dacă nu doriți să rămâneți pentru această sesiune, o să vă rog să ieșiți în liniște, dar cei care doriți să rămâneți, de asemenea, vă rog să rămâneți în liniște și să îndrăzniți să-l întrebați absolut orice doriți. Iar în seara aceasta am ales să nu facem traducere simultană, ci îl va traduce Horia pe Brother David.
În felul acesta veți putea simți vibrația vorbelor. Chiar dacă nu înțelegeți limba engleză, vă invit să ascultați și să-l respirați cu inima și să ascultați dincolo de vorbe. Eu vă mulțumesc și am să-l invit pe Horia să preia. Dragi prieteni ai călătoriei inimii. Aceia dintre voi care nu ne cunosc, da? Sau care nu au fost la workshop-urile noastre sau la conferințele noastre, acelora mai ales aș vrea să le spun două cuvinte despre această sintagmă, călătoria inimii. Tot ceea ce facem se află sub semnul acestei călătorii a inimii. Asta înseamnă că ne aflăm cu toții într-o călătorie personală și colectivă, iar ceea ce încercăm să facem este să devenim conștienți de el. Ceea ce suntem noi cu adevărat este mult mai mult decât rolul pe care îl jucăm acasă, în familie, la serviciu sau așa mai departe. Dacă vă aflați aici, în această sală, cu siguranță că aveți această intuiție profundă a faptului că suntem mai mult decât carne și oasă. Sau carne și sânge, cum zicea Nichita Stănescu. În numele acestei căutări de sine, sau puteți să o numiți căutarea de Dumnezeu, am descoperit în ultimii ani că este exact același lucru. Căutarea de Dumnezeu și căutarea de sine este unul și același lucru. Pentru că El, cu E mare, sălășluiește, de fapt, în interior. În momentul în care devenim conștienți de ceea ce se află în interior, cunoaște-te pe tine însăți. Mai țineți minte această întrebare, acest îndemn celebru care se afla pe poarta templului din Delphi. În momentul în care devenim conștienți, de fapt, de ceea ce suntem cu adevărat, căutarea noastră se oprește. Tot ceea ce facem, ziceam, se află sub acest semn al călătoriei inimii. Elena a pomenit mai devreme despre editură și despre cărți, pe de o parte, și de workshop-uri pe de altă parte. Sunt două direcții, două aripi, de fapt, ale acestei călătorii în care ne aflăm din perspectivă personală și împreună. Cărțile, să zicem că sunt partea teoretică. Asta hrănește doar mintea. Dar a ști despre ceva, asta nu înseamnă că ai avut experiența acelui ceva. A citi despre experiența spirituală sau despre stări de conștiință extinsă nu înseamnă că ai și trăit acest lucru. Înseamnă că știi despre, dar nu înseamnă că și cunoști acel lucru. Și undeva în adâncul nostru există această dorință uriașă de a experimenta noi înșine aceste stări de conștiință extinsă sau aceste stări spirituale. O să vedeți că este un mare semn de egal între stările de conștiință extinsă și trăirile spirituale. Fiecare dintre noi, ziceam, are dorința imensă de a trăi personal aceste lucruri, de a avea personal această experiență. Ei bine, călătoria inimii înseamnă mai mult decât a citi niște cărți de la editura Elena Francis. În workshop-urile noastre, în care lucrăm cu respirația și cu alte tehnici, nu facem altceva decât să experimentăm, să ne experimentăm pe noi înșine. Din această cauză, cuvântul esențial pentru noi este experiență. A avea experiența acestor niveluri de conștiință. Și tot din această cauză, toți invitații noștri din ultimii ani, pe care am avut privilegiul să îi aducem pentru voi, pentru noi, pentru voi și pentru noi, toți au fost niște experimentatori. Nu niște oameni care vorbesc din cărți. Oricât de sfinte ar fi cărțile, experiența este mai prețioasă decât orice carte. A trăi personal este mai important decât orice informație am putea citi. Brother David este unul din acești experimentatori.
Este un om care nu vorbește din cărți. Este un om care trăiește personal lucrurile despre care vorbește. Din acest motiv, vă invit pe toți să încercați să treceți dincolo de cuvintele lucrate de el. A asculta și a percepe cu mintea este una, iar a simți este cu totul altceva. Încercați să simțiți pe fratele. Încercați să simțiți energia din spatele cuvintelor sale. În workshop-urile noastre de respirație a inimii, așa cum îi spune și numele, cu ajutorul respirației ne raportăm pe orice fel de nivel al ființei. Încercați să respirați, deci, pe Brother David. Și acum o să vă spun doar câteva cuvinte despre el. Este un personaj excepțional pentru mine și vă garantez că am cunoscut în viața mea, în fosta mea viață de jurnalist, multe personaje excepționale. Am avut privilegiul să cunosc mulți duhovnici de seamă, români, în primul rând, dar și de pe alte meleaguri. Și vă garantez că omul acesta este la înălțimea oricăruia dintre ei. Singura diferență, adică lucrul care îl deosebește pe Brother David de majoritatea altor trăitori al stărilor spirituale, este faptul că el are curajul să vorbească despre asta. Mulți nu au curajul să vorbească despre asta sau nu li se dă voie să vorbească despre asta. De ce nu li se dă voie? Marele secret este că fiecare dintre noi poate să trăiască aceste stări. Este unul din punctele esențiale despre care va vorbi Brother David. L-am cunoscut pe Brother David anul trecut, cred, la o conferință de psihologie transpersonală și spiritualitate care se petrecea la Moscova și unde se adunase toată crema științei mondiale, mai ales psihologi, fizicieni, biofizicieni, să zic, științele de frontieră, științele care tind să facă conexiunea cu lumea spirituală. Și la odată cu acești oameni de știință, se adunaseră și oameni ai spiritului, care reprezentau tot felul de tradiții mistice din toată lumea. Printre ei se afla și Brother David. Ceea ce mi-a atras atenția a fost faptul că era singurul creștin ortodox de acolo. Nu, cred că era singurul creștin, de fapt. Nici nu era din niciun fel de orientare. Cred că era singurul creștin. Iar subiectul discuției pe care a propus-o atunci Brother David era isihasmul și rugăciunea inimii. Vă dați seama că nu puteam să ratez conferința lui. Am fost împreună cu Elena acolo și amândoi am fost martorii felului în care au putut să țină 800 de oameni sau 1000 de oameni când erau în sala aia, să-l asculte cu răsuflarea creată, iar la sfârșit l-au aplaudat minute în șir. Lucrul pe care l-a făcut atunci Brother David a fost ceea ce face el pretutindeni din lume. A întins punți, a creat legături, a arătat atunci că trăirea spirituală este unul și același lucru cu stările de conștiință extinsă. A făcut deci o punte între psihologia transpersonală și spiritualitate și a vorbit atunci despre transformare. Cu toții ne aflăm în acest proces de transformare a conștiinței. Este un proces personal și în același timp transpersonal sau colectiv, dacă vreți. Și toți simțim mai mult sau mai puțin acest lucru. Faptul că l-am invitat să facă un tur în România sub semnul călătoriei inimii a avut motivație, în primul rând, să vă dea curaj. Și o să vedeți când o să vorbească de ce spun asta. Foarte pe scurt, este curajul de a avea încredere în voi înșine. Curajul de a privi în interior, de a intra în interior cu convingere absolută că acel Dumnezeu omniprezent despre care mi s-a vorbit încă din copilărie, dar pe care l-am plasat întotdeauna în afara noastră, Brother David. O să mai spun un singur lucru. În ultimele zile am avut privilegiul împreună cu Elena să călătoresc cu el prin toată țara. Am fost șoferul lui, translatorul lui,
totul. Am fost împreună în ultimele, nu știu, 4-5 zile, ceva de genul ăsta. Aproape tot timpul. Am fost prin Bucovina, am traversat munții, ne-am fost la mănăstire, am făcut o mulțime de lucruri. Și mă gândeam, când o să mă întorc la casă, o să scriu un articol despre el. Și mă gândeam care ar fi cel mai, dacă ar fi, ca un jurnalist, dacă ar fi să spun un lucru care mi s-a părut mie cel mai important în, cum să spun, după contactul prelungit cu acest om. Și mi-am dat seama că cel mai uimitor lucru a fost pentru mine, la cei 85 de ani ai lui, să-i văd puterea de a se minuna de toate lucrurile pe care le-a văzut. Nu vorbesc numai despre mănăstiri de care ne minunăm cu toții, vai ce frumoasă e, vai ce mare, vai ce veche. El se minunează la fel și de o pictură veche, și de o gâză, și de o mașină nemaipomenită, când n-am mai văzut niciodată, pe care o vede pe stradă. Toate lucrurile provoacă uimire. Știți, ca un copil. Știți ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că nu este în minte, înseamnă că este în momentul acum. Atunci când suntem în minte, tine să zicem, o mașină am mai văzut, o mănăstire am mai văzut, picturi vechi am văzut la albume, și în felul acesta, de fapt, pierdem felii groase de realitate. Vă spun acest lucru pentru că unul dintre cele mai importante mesaje ale lui Brother David este întoarcerea în acest moment de acum, la timpul prezent. Sunt sigur că dacă sunteți aici, cu toții știți despre ce e vorba. Și cu asta am să închei și o să-l invit pe Brother David să comunice cu voi în mod direct, de la inimă la inimă, chiar dacă aparent vor fi doar cuvinte. Vă mulțumesc! Good evening. Bună seara! Thank you for coming. Și vă mulțumesc că ați venit. I'm very grateful to all of you for coming here. Sunt foarte recunoscător tuturor care ați venit aici. And I'm grateful to Elena and Moria for bringing me here. Și le sunt recunoscător lui Elenei și lui Horia pentru că m-au adus aici. And to all the many people here who have prepared and have made it possible for us to share this evening. Și tuturor acelor care au contribuit ca eu să pot fi aici. I've already heard some of the names, Andrada, Anna, Luca, but I'm sure there are many others who have helped and have made it possible for us to enjoy this evening together. Am ținut minte doar câteva nume, Andrada, Ana, Luca, dar sunt sigur că sunt mult mai mulți aceia care au contribuit la această vizită. And I'm grateful for this opportunity to travel through your beautiful country and to introduce my book. Și de asemenea sunt recunoscător pentru oportunitatea de a fi vizitat frumoasa dumneavoastră țară pentru a prezenta cartea. The book which Elena and Horia have published. Cartea pe care Elena și Horia au publicat. But tonight, I would like to talk about another topic than the one that I was writing the book about. În această seară aș vrea să vorbesc despre un alt subiect pe care îl veți găsi în carte. As I was traveling with my travel companion Anthony through this beautiful country, I noticed that everywhere we go there is change. Când am călătorit, am traversat întreaga țară împreună cu ei și cu Antoni, am văzut că toate lucrurile se schimbă aici. Change is the most noticeable feature of every place we have traveled. Schimbarea este cel mai important aspect din toate locurile prin care noi am fost. And change is always painful. Și schimbarea este întotdeauna dureroasă. And we are looking as human beings for something that gives us a steady center in the midst of our change. Ca ființe umane căutăm întotdeauna un centru stabil în mijlocul unei lumi care se schimbă. Something that gives us joy in spite of all the pain that change brings with it. Este ceva care ne aduce bucurie în ciuda tuturor durerilor pe care le poate provoca schimbarea.
And so I would like to choose for our topic tonight, Și de aici am hotărât să aleg ca subiect al acestei serii finding the key for joy that lasts. a găsi cheia pentru o bucurie care durează. This key is near at hand. Această cheie este chiar la îndemâna noastră. But it is the key to that joy which gives us peace. Este cheia către acea bucurie care ne aduce pacea. But the question is, how can we find it? Întrebarea este cum găsim însă această cheie. We tend to look always outside and far away. De obicei ne uităm în afara noastră și o căutăm într-un loc foarte îndepărtat. Somewhat like in the story, which I'm sure we have all heard in one version or the other, Este ca în povestea aceea pe care sunt sigur că toți ați auzit-o într-o versiune sau alta, of a poor peasant in a little village a unui țăran sărac într-un sătuc, who dreams that there is a great treasure buried near the bridge in the și care visează că există o mare comoară îngropată lângă podul Praga? Din Praga. So he takes this long journey and comes to Prague and he starts digging by the bridge. Deci, face o mare călătorie către Praga și când ajunge acolo începe să sape în căutarea comorii. And soon a policeman comes and says, "What are you doing here?" În curând vine un polițist și îl întreabă ce face acolo. And he looks very suspicious, and so the policeman takes him into the jail. Se uită suspicios la el și până la urmă polițistul îl duce la închisoare. The poor person says, "I've only come here because I had this dream that there is a treasure buried here, and I've come all the way from my little village to dig up this treasure." Acolo țăranul explică că a avut un vis și singurul motiv pentru care se afla în această situație este acel vis și a venit doar să sape din satul său până acolo. And the policeman says, "How strange, last night I had a dream." Iar polițistul îi spune, ciudat, azi noapte am avut un vis that I found a great treasure in that little village from which you come. că am găsit aceeași comoară în micul sat în care vii chiar tu. And he describes this house. Și descrie casa în care locuiește. And I found the treasure right under the bed. Și spune că acea comoară se află chiar sub patul său. So finally he lets the poor peasant go. În cele din urmă, bietul țăran pleacă. The peasant goes home and sure enough he finds the treasure right under his bed. Și sapă sub patul său și găsește acolo comoară. So that key to lasting joy of which I would like to talk with you tonight. Deci, cheia către acea bucurie care durează, despre care voi vorbi în seara aceasta, is buried, so to say, under our bed. Este îngropată chiar sub patul nostru. And it is the bed because if we would wake up, we would find the treasure, but we are sleeping. Și spun că este sub pat pentru că dacă ne-am trezi, am putea să o găsim. In one word, the key is gratefulness. Într-un singur cuvânt, această cheie se numește recunoștință. But I would like not just to tell you something, Dar aș vrea nu doar să vă spun ceva, but to invite you, by appealing to your experience, to discover it for yourself. dar vă invit să apelați la propria voastră experiență și să o descoperiți voi înșivă. So we will speak tonight about gratefulness as the key to lasting joy. Deci vom vorbi în această seară despre recunoștință ca despre cheia către bucuria care durează. But we will discuss it from your experience. I will speak from my experience and repeat your experience.
Dar vom discuta din perspectiva experienței. Eu voi vorbi din propria mea experiență și pe voi vă invit să vă amintiți propriile voastre experiențe. And that would make it very simple. Și asta va face lucrurile simple. We only need to ask 3 basic questions. Singurul lucru de care avem nevoie este să ne punem 3 întrebări de bază. First, what is gratefulness? În primul rând, ce este recunoștința? How do we experience it? Cum o experimentăm? Then, how can we make this key work to give us lasting joy? Apoi, cum putem să facem această cheie să funcționeze pentru ca să obținem această bucurie care durează? And why does it reliably work? Și de ce aceasta funcționează cu adevărat? So, first, what is gratefulness? What do we understand by it? Deci, ce este recunoștința? Ce înțelegem prin acest lucru? So, just remember a moment when you were deeply grateful. Și acum doar amintiți-vă un moment din viața voastră în care ați simțit recunoștință. That may have been one great event in your life or something that happened this afternoon. Ar putea să fie un mare eveniment din viața voastră sau ceva ce s-a întâmplat chiar astăzi după amiază. And you will remember that when we are grateful, 2 things come together. Și atunci când suntem recunoscători, 2 lucruri vin împreună. The first is that there is something which we deeply appreciate. În primul rând este vorba despre ceva ce noi apreciem cu adevărat. It may be something or some person or some situation, whatever it is, the thing for which we are grateful. Poate să fie un lucru, o persoană, o situație. În orice caz este un lucru, un ceva pentru care suntem recunoscători. And there's a second thing that comes to it, namely an amazement that this is given to us. Al doilea lucru care vine împreună cu acest lucru, persoană sau împrejurare, este uimirea în fața faptului că acest lucru ne-a fost dăruit. It is given to us completely gratis. Ne-a fost dăruit și n-am dat nimic pe el. And when these 2 things come together, appreciation and gratuitousness, și atunci când aceste 2 lucruri vin împreună, aprecierea și faptul că n-am plătit nimic pentru ele, then we feel deeply grateful. atunci ne simțim cu adevărat recunoscători. And this gratefulness is a deeply joyful feeling. Și această recunoștință este un sentiment plin de bucurie. But we will not appreciate anything unless we wake up to it. Dar nu vom aprecia nimic înainte de a ne trezi. And we will not appreciate the gratuitousness Nu vom aprecia nici faptul că n-am plătit nimic pentru el, until we discover that everything is given. înainte de a descoperi că totul ne-a fost dăruit. Gratefulness is the most realistic attitude Recunoștința este cea mai realistică atitudine, because we live in a given world pentru că noi trăim într-o lume care ne-a fost dăruită at a given time, și un timp care ne-a fost dăruit, at a given moment. într-un moment care ne-a fost dăruit. So everything is given. Deci totul ne-a fost dăruit. And therefore we can be grateful at every moment. Și astfel putem deveni recunoscători pentru fiecare moment. And when we are grateful, we are joyful. Și atunci când suntem recunoscători, suntem bucuroși. We all know people who have everything that one would need to be joyful. Cu toții cunoaștem oameni care au tot ceea ce le-ar trebui ca să fie bucuroși, But they are not joyful dar nu sunt bucuroși. because they are not grateful. Pentru că ei nu sunt recunoscători pentru ce au. They won't want something else, Ei ori vor altceva, or more and more. ori vor mai mult și mai mult. But we also know people who have lots of problems and troubles. Dar de asemenea cunoaștem oameni care au o mulțime de probleme And in the midst of them, they are very happy, joyful.
Și în mijlocul acelor probleme, ei sunt bucuroși. Because they are grateful. Pentru că ei sunt recunoscători. So this shows us that we have the key to joy in our own hands. Asta înseamnă că avem cheia bucuriei în propriile noastre mâini. And it is the key of gratefulness. Și această cheie se numește recunoștință. But somebody will surely ask, can you really be happy, grateful for everything? Dar ne-am putea întreba, poate cineva să fie recunoscător pentru toate lucrurile? And of course the answer is no, you cannot be grateful for everything. Sigur că răspunsul este nu, nu putem fi recunoscători pentru toate. You cannot be grateful for war and violence, Nu putem fi recunoscători pentru război, pentru violență, for exploitation, pentru exploatare, for unfaithfulness. pentru necredință. There are many things for which we cannot be grateful. Sunt multe lucruri pentru care nu putem fi recunoscători. But I said you can be grateful in every situation. Și totuși am spus că putem fi recunoscători în orice situație. So at any given moment, whatever is given to us, we can be grateful. În orice moment al vieții noastre, orice ni s-ar da, putem fi recunoscători. And to understand that, we have to know that the gift within every gift is opportunity. Ca să înțelegem acest lucru, trebuie să vedem că darul din interiorul oricărui dar este de fapt o oportunitate. That is a very important word, opportunity. Aici avem de a face cu un cuvânt foarte important, oportunitate. And once we wake up, Odată ce ne trezim, we recognize that at all the time we have the opportunity to enjoy. recunoaștem faptul că în orice moment avem oportunitatea de a fi bucuroși. 99% of the time we have the opportunity to enjoy. 99% din timpul nostru avem ocazia să fim bucuroși. But we don't notice it because we go mechanically through life. Dar nu observăm acest lucru pentru că trecem prin viața noastră în mod mecanic. We are like sleepwalkers. Suntem ca cei care, ca somnambuli, cei care merg în somn. And we wake only up when something comes that we cannot be grateful for. Și ne trezim numai atunci când se întâmplă ceva pentru care nu putem fi bucuroși. So we should start waking up for all the many wonderful things that we can enjoy. Deci am putea să începem să ne trezim față de toate lucrurile pentru care putem fi bucuroși în primul rând. And then when something comes for which we cannot be grateful, Și apoi când se întâmplă ceva pentru care nu putem fi bucuroși, at that moment we will ask ourselves, and what is this now the opportunity for? e bine, în acel moment putem să ne întrebăm care este oportunitatea pe care mi-o aduce acest moment. Obviously, it's not the opportunity to enjoy, În mod evident, nu este oportunitatea de a simți bucurie, but it may be the opportunity to learn something new, dar poate că există posibilitatea să învățăm ceva nou, the opportunity to grow. ocazia de a crește. That is not always pleasant, Asta nu e întotdeauna plăcut, but it is always a good gift. dar întotdeauna este un dar bun. And if we look back on our lives, Și dacă ne uităm înapoi în viața noastră, I'm pretty sure that all of us will remember experiences cu toții ne amintim experiențe where something seemed to destroy our life altogether. când ceva a apărut că ne-a distrus complet viața We thought this was a total catastrophe. și am crezut că s-a întâmplat o catastrofă totală. And now, when we look back from our present situation, Și acum când ne uităm înapoi din prezent, we realize that it was a new start and gave us many opportunities for things that we otherwise not have come on. ne dăm seama că de fapt a fost ocazia de a o lua de la început și de a trăi multe oportunități care altfel nu s-ar fi întâmplat.
looking forward when we are confronted with something for which we cannot be grateful. Dacă ne uităm înainte, atunci când ne întâlnim cu lucruri pentru care nu putem fi bucuroși, Looking forward, we can only see the catastrophe. uitându-ne înainte, am putea să vedem doar catastrofa care se petrece. But we can remember the past and we can ask, what is this not an opportunity for? Dar ne putem aminti trecutul nostru și atunci ne putem întreba care este oportunitatea pe care mi-o oferă acest moment. And by being grateful for that opportunity, Și fiind recunoscători pentru această oportunitate, we will find that joy that does not depend on what happens. vom găsi această bucurie care nu depinde de ceea ce se întâmplă. Usually we think that when something pleasant happens, we can be grateful. De multe ori credem că atunci când se întâmplă ceva acum, în acest moment, putem fi neapărat recunoscători. When something pleasant happens, we can be joyful. Când se întâmplă ceva plăcut, da, putem fi bucuroși. But real joy is the happiness that does not depend on what happens. Dar adevărata bucurie este aceea care nu depinde de faptul de ceea ce se întâmplă. And that joy we experience. Și acea bucurie o putem experimenta. And again, try to remember your experience. Și apoi ne putem aminti acea experiență as a peace, ca o pace, as a centeredness, ca o ceva simțit, ca o centrare, nu? as something stable, Ceva stabil, as something that we can rely on, ceva pe care ne putem sprijini, regardless what happens. indiferent de ceea ce se întâmplă. So we cannot be grateful for everything, but we can always be grateful. Deci, nu putem fi recunoscători pentru chiar toate lucrurile, în schimb putem fi recunoscători întotdeauna. Because opportunity is the gift within every gift. Pentru că oportunitatea, ocazia este darul din interiorul oricărui dar. And that peace, that joy, that stability Acea pace, acea bucurie, acea stabilitate is something for which our heart longs, particularly in times of great change. este lucrul după care inima noastră tânjește, mai ales în vremurile de mare schimbare. So if we know what we mean by gratefulness, Deci dacă știm ce înțelegem prin recunoștință, the next step is how can we avail ourselves of that key? următoarea întrebare este cum putem să devenim conștienți față de această cheie? How can we avail ourselves of every opportunity? Cum putem să vedem fiecare oportunitate care ni se oferă? If we want to do that, we have to practice it. Dacă vrem să facem acest lucru, atunci trebuie să practicăm acest lucru. If we are just grateful now and then, Dacă suntem recunoscători doar aici și acolo, we know how good it feels, știm ce bine e să fie așa, but it's not a practice. dar asta nu înseamnă că este o practică. If it is a practice, you want to do it methodically. Dacă este o practică, atunci trebuie să o facem în mod metodic. So we ask, what is the practice? What is the method to use that key of gratefulness? Care este, deci, practica, metoda de a folosi această recunoștință. And it is very simple. Și e foarte simplu. Like all the great things in life are very simple. La fel ca cele mai importante lucruri din viață este ceva foarte simplu. It's not easy, but it's simple. Nu este ușor, dar este foarte simplu. It's not easy for us because we are so complicated. Nu e ușor pentru noi, pentru că noi suntem atât de complicați. But it's as simple as when you teach children to go across the street carefully. Este atât de simplu ca și cum ai învăța niște copii cum să traverseze strada. There are just 3 steps through this method of using the key for joy. Sunt doar 3 mici trepte pentru a învăța cum să folosim cheia bucuriei. 3 simple steps for grateful living. 3 pași simpli către a trăi plin de recunoștință. First is
but to tell the children, stop, Ce le spunem mai întâi copiilor? Oprește-te, look, apoi privește go. și apoi du-te mai departe. And that is the same for us in every situation. Și la fel trebuie să facem și noi în orice situație. So what does stop mean? Ce înseamnă acest oprește? It means that normally we are in such a hurry that we do not even notice the many opportunities to be joyful and grateful. Asta înseamnă că de obicei trăim așa într-o mare viteză încât nici nu observăm cât de multe oportunități avem să ne bucurăm și să fim recunoscători. So stop means breaking the automatism of our life. Deci, oprește-te înseamnă să oprim acest automatism al vieții. When we are caught up in this automatism, we are not really fully alive. Când suntem în această viață automată, noi nu suntem cu adevărat vii. Aliveness is the opposite from automatic. A fi viu este exact opusul vieții automate. And so stop means every means that we use to break this automatism. Deci, a ne opri înseamnă a folosi orice ocazie pentru a sparge acest automatism. The little stop may be very, very short. Această oprire poate fi foarte, foarte scurtă. Just long enough to open our eyes Poate fi doar atât de scurtă încât să-mi deschid ochii and go to the next step, which is see. și să fac apoi pasul către următorul punct pe care îl văd. But each one of us will have to find where in our automatic life we need to insert these little stop signs. Însă fiecare dintre noi are nevoie să vadă în care punct, în care moment al vieții noastre avem nevoie de acest stop, de această pauză. From my experience, I can suggest to you Din experiența mea pot să sugerez that the beginning of a new activity is always a very good point. că pot să sugerez faptul că începutul unei noi activități este întotdeauna un punct bun să facem asta. For instance, the very beginning of your day. De exemplu, începutul zilei voastre. You wake up Vă treziți in the morning, dimineața and before you open your eyes, și înainte de a deschide ochii, you put in that little stop, puneți această mică pauză and now you realize, I have eyes to open. și vă dați seama dintr-o dată că aveți ochi pe care să-i deschideți. But that is very different from opening your eyes without paying attention. E un lucru foarte diferit decât de a deschide ochii fără să dați nicio atenție acestui fapt. Because immediately we realize what a great gift our eyes are. Pentru că imediat ne dăm seama ce dar uriași sunt ochii pe care îi avem. And if we realize that, we'll open them with much greater joy than if we just rub our eyes and have to get out of bed. Și ne dăm seama imediat că facem acest lucru cu mult mai multă bucurie decât dacă am face fără să fim conștienți. It may in fact not even be exactly the time when you like to open your eyes, Poate că nu o să fie exact momentul în care ne face plăcere să deschidem but ochii, to realize that eyes are a gift will make it more joyful to open them. dar simpla realizarea faptului că ochii noștri sunt un dar va face acel moment mult mai plin de bucurie. And then when you get out of bed, you can realize what a gift it is that you had a bed. Și când ne dăm jos din pat, ne putem da seama ce bucurie este chiar să avem un pat. There were many people, I'm afraid, even in this city, Sunt foarte, foarte mulți oameni, mă tem că chiar și în acest oraș, who had no bed. care nu au niciun pat. So then you put on your shoes. Și apoi ne luăm papuci în picioare. How many of us think of shoes as a gift? Câți dintre noi ne uităm la papuci ca la un dar? But when we think of them as a gift, Dar atunci când îi privim ca pe un dar, atunci asta ne aduce bucurie. and then you turn on the water. Și apoi dăm drumul la apă. What a gift water is. Ce dar este apa. In a very short time, water in the whole world will be more valuable than gold. Într-un timp foarte scurt, apa din întreaga lume va fi mai valoroasă decât aurul. When I was in Africa,
in an area where there was very little water, drinkable water. Când am fost în Africa, într-o zonă în care era foarte, foarte puțină apă, and then I came back home, și m-am întors acasă, it was very easy for me to experience that joy every time I turned on the water. era foarte ușor să experimentez această bucurie de fiecare dată când dădeam drumul la apă. I could hardly believe it. Îmi venea greu să cred. You turn the faucet and out comes drinkable water. Dădeam drumul la robinet și apa bună de băut ieșea pe acolo. Great joy. Mare bucurie. But soon it wears off. Dar în curând, It just uităm. În curând, dar repede uităm de acest lucru. So that's why you need a reminder. De aceea avem nevoie să ne amintească ceva. So and when I noticed that I was no longer so grateful for the water, Când am observat că nu mai eram chiar așa de recunoscător pentru apă, I took a little sticker mi-am luat un sticker, ceva de lipit, and I put it on the faucet. și m-am lipit acolo în față. And then for some time, every time I wanted to turn the water, Și apoi, pentru un timp, de câte ori dădeam drumul la apă, I brought back that joy. I needed that reminder. îmi aminteam din nou și trăiam din nou acea bucurie. And you can do the same with the light switch. Puteți să faceți același lucru cu întrerupătorul de la lumină. Electric light. Da, lumina electrică. And by doing so, not only will you wake up to the joy of these gifts, Și făcând acest lucru, nu numai voi vă veți trezi către bucurie față de aceste daruri, but you will use them more sparingly. dar le veți folosi mai înțelept. When you experience how valuable light is and water, Când ne dăm seama cât de valoroase sunt apa și lumina, you will not waste it. nu o să le mai risipim. You will turn off the faucet, you will turn off the light. Vom închide apa și lumina când nu mai avem nevoie. And so you can go through your whole day, Și în felul acesta puteți să vă traversați întreaga zi and always before you start something new, you make this little pause. și mereu înainte de a începe un lucru nou, puteți să puneți această pauză. That pause may only be a split second. Această pauză poate fi doar foarte scurtă. For instance, you put the key into the car, ignition of the car. De exemplu, puneți cheia în contactul mașinii. That little moment, I have a car. În acel moment, am o mașină. It may not be exactly the model you like, Poate că nu e exact modelul pe care vă place cel mai mult, but you can be grateful for it. dar oricum puteți fi recunoscători pentru el. It may not even jump on right away. The engine may not immediately jump on, Și motorul pornește imediat. but sooner or later it usually does. Nu pornește imediat, dar oricum pornește mai devreme sau mai târziu. Or the key to your apartment where you live, when you put in the key, Cheia apartamentului vostru în care locuiți, you realize I have a home. puteți să vă dați seama când deschideți ușa că aveți o casă. So I can only give you some suggestions. You can work that out for yourselves. Deci eu vă dau doar câteva sugestii, dar voi puteți să vă mai jucați cu lucrurile astea. You know best where to insert these little stops. Voi știți cel mai bine unde să inserați aceste mici momente de conștiință. And when you have inserted the stop sign, then comes the next step, look. Și când ați început să puneți aceste momente de stop, veți începe cu pasul următor, a privi. And this little word look stands for all our senses. Și acest cuvânt, a privi, se referă de fapt la toate simțurile noastre. Not only for our eyes, but for ears, sense of touch, Nu se referă numai la ochi, dar și la urechi, la simțul tipăitului, taste, smell, la gust, la miros, and for an appreciation that goes beyond the senses. și e vorba despre o apreciere care merge dincolo de simțuri. It goes beyond the senses, but it starts with the senses. Merge dincolo de simțuri, dar începe cu simțurile. So on our way to use
using that key for lasting joy, și să folosim această cheie pentru către bucuria care durează, it is important to cultivate all our senses. este foarte important să ne cultivăm toate simțurile. Ask yourself for a moment, which is my best developed sense? Gândiți-vă doar o clipă, care este cel mai bine dezvoltat simț pe care l-am? For most of us, this is the sense of seeing. Pentru mulți dintre noi este simțul văzului. For some, it is the hearing. Pentru alții este auzul. For very few, it is smelling. Pentru mai puțini este mirosul. For most of us, there are just two kinds of smell, Pentru cea mai mare parte dintre noi nu există decât două categorii de mirosuri, good and bad. bun și rău. But there are no bad smells. Dar nu există mirosuri rele. There are only interesting smells. Există numai mirosuri interesante. And sometimes they're in the wrong place. Și suntem date într-un loc greșit. But life becomes so much richer when we develop our sense of smell. Dar viața noastră poate deveni mult mai bogată dacă ne dezvoltăm simțul. So, turning the key of gratefulness and key of joy Deci, a răsuci această cheie către bucurie și recunoștință means working with our senses. înseamnă să începem să lucrăm cu simțurile noastre. And one day you might, for instance, say, today I will pay attention to smell. Este mirosul omului. So if at the end of your practice day your smell is only 3 times as good as it was before, Dacă la sfârșitul practicii voastre mirosul este doar de 3 ori mai puternic decât îl aveați înainte, you will have developed your joy 3 times. vă veți fi dezvoltat bucuria de 3 ori. And we can set aside a day of the week on which we pay attention to blue. Say Monday, Blue Mondays. Și apoi putem să ne stabilim o zi într-o săptămână în care să dăm atenție albastrului de pildă. I will look for all the different kinds of blue. Mă voi uita în acea zi după toate nuanțele de albastru. And you'll be surprised. Și o să fiți surprinși. And on Tuesday you can concentrate on green if you want. Marți vă puteți concentra pe verde, de exemplu. We say green, but is there a green? Zicem verde, dar este cu adevărat verde? There are infinitely many different shades that we all call green. Sunt o infinitate de umbre pe care le numim verde. And on the one hand it shades into yellow and on the other hand into blue. Câteodată sunt umbrite cu galben, alteodată cu verde. And that is what is given to us in life. Și asta este un dar care ne-a fost dăruit în viața noastră. If we run around and pay no attention to it, Dacă mergem și nu dăm nicio atenție acestui lucru and think always of the things that we want somewhere else, și ne gândim doar la lucrurile pe care le dorim sau altceva, we miss what is given to us in the present moment. pur și simplu pierdem ceea ce ne-a fost dăruit în acest moment, acum. And to wake up to what is given to us in this present moment, that is what is meant by look. Deci, a privi înseamnă a fi atent la ceea ce ne-a fost dăruit în acest moment. Asta acesta merge mai departe. It means show yourself grateful. Înseamnă arată-ți recunoștința. And how do we show ourselves grateful? Și cum ne arătăm această recunoștință dăruită? And as I said, most of the time that is opportunity to enjoy. Și cum am mai spus, cea mai mare parte a timpului este o ocazie de a ne bucura. But it goes wider, it goes further. Dar merge mult mai larg și mult mai departe. And it means using all your gifts, all that is given to you. Înseamnă să ne folosim de toate darurile care ne-au fost date. Somebody else's talents. Câteodată ne dorim să fi avut talentul pe care îl are altcineva. But that makes us forget about the talents that we have.
Și asta ne face să uităm de talentele pe care le avem noi înșine. Has this one instrument to play which is unique for each of us. Fiecare dintre noi este un instrument unic, propriu celui care suntem. And if that is missing in the great orchestra of the world, no one can replace it. Și orice ar lipsi din această mare orchestră a lumii, nimeni n-ar putea să înlocuiască. So we show ourselves grateful by doing something with what we have got, what has been given to us. Deci, un mod de a ne arăta recunoștința este aceea de a face conform lucrurilor cu care am fost dăruiți. Because to show oneself grateful does not mean saying thank you. Pentru că a fi recunoscător nu înseamnă neapărat a spune mulțumesc. That's very nice, but it's not the essence. E foarte drăguț, dar nu este esențial. The essence is doing something with the gift. Esențial este să facem ceva cu darul care ne-a fost dat. It's very much like children when you bring them a gift. E la fel și cu copiii. Atunci când le dăm un cadou, And if the child says thank you, puts it down and plays with something else. Dacă copilul zice mulțumesc, apoi pune cadoul jos și începe să se joace cu altceva, You would have to say he was well trained, but you would not say he was very grateful. putem să spunem că a fost foarte bine educat, dar nu că e foarte recunoscător. But if he takes the gift and plays with it all afternoon and doesn't ever say thank you, Dar dacă ia cadoul pe care l-am dat și se joacă cu el imediat toată seara, fără să spună măcar mulțumesc, you would say, oh, he was really grateful. o să spunem, da, îi place într-adevăr, e foarte recunoscător. So each one of us shows ourselves grateful by doing something with the gifts we have received. Deci fiecare se arată recunoscător făcând ceva cu darul care a fost dăruit. And when we do this, Și când facem asta, we find that joy, that centeredness, that peace. găsim acea bucurie, acea centrare, acea pace. And so we can turn to our third and last question. Și așa putem să mergem mai departe la cea de-a treia întrebare. We have asked what is gratefulness? Ce este recunoștința? We have asked how does it work? Am mai întrebat cum funcționează asta. And now we can ask why does it work? Și acum ne punem întrebarea de ce funcționează. And the first point of the answer is it works because looking at the opportunity makes us creative. Iar primul răspuns ar fi că privind către oportunitatea pe care ne-o aduce, ne face mai creativi. This has even been explored scientifically. Asta chiar a fost investigat științific. One of many scholars who are studying gratefulness these days. Este doar unul dintre specialiștii care au studiat recunoștința. And he has found that students who concentrate on gratefulness Și el a observat că studenții care sunt concentrați pe recunoștință, by very simple methods, for instance, every day writing down one thing for which they're grateful, într-un mod foarte simplu, pur și simplu scriind în fiecare zi lucrurile pentru care sunt recunoscători. and if they are compared with the control group, Și dacă se compară cu grupul de control, they even get better notes. chiar iau note mai bune. And he also found, this is the second point, that they were healthier. El a mai descoperit și faptul că sunt mai sănătoși acești studenți. The gratefulness makes us healthy. A fi recunoscător ne face mai sănătoși. This is scientifically established. Este un fapt dovedit științific. And it makes good sense. Și are sens. Because if we live in a given world, Pentru că dacă trăim într-o lume care ne-a fost dăruită, then gratefulness is an attitude that attunes us to reality. atunci recunoștința este o atitudine care ne acordează cu întreaga realitate. And if we are not grateful, we waste a great deal of energy on wanting something else.
Și dacă nu suntem recunoscători, atunci irosim o mare cantitate de energie căutând altceva. So that joy of which we are speaking comes from being attuned to the world. Deci această bucurie despre care vorbim vine din a fi acordat cu lumea. But this health of which I was speaking is not only a private matter, Dar această sănătate despre care este vorba aici nu este doar o problemă personală. but grateful living is also a remedy for our consumer society. Dar recunoștința este o soluție pentru societatea noastră de consum. If we are grateful, we need less to be happy. We need less to be joy. Dacă suntem recunoscători, avem nevoie de mai puțin pentru a fi fericiți. There is a passage in one of the space novels by C.S. Lewis. Este un Space novel. C.S. Lewis. este vorba de un autor, C.S. Lewis, And there's a space novel. și are o poveste science fiction. And one of the protagonist comes from another planet. Și unul dintre eroii cărții ajunge pe o altă planetă. And he sees a box to an orchard and he sees all these wonderful fruits. Și vede o grădină care erau fructe minunate. So he really stops and looks. Se oprește, se uită. And then he plucks one of these fruits and he eats it. Ia unul dintre acele fructe, îl mănâncă. And it's just wonderful because he's really open for it. Și totul este minunat pentru că el este deschis pentru With asta. all his senses. Cu toate simțurile sale. But he comes from earth. Dar el vine de pe pământ. And so as soon as he's finished, Și imediat cum termină, he licks his lips and looks for the next one. își strânge buzele și se uită după următor. Always tell us one was enough. Atunci, totdeauna ne vom spune după aia că unul e destul. So grateful living is a good means for weight control. Deci, a trăi din recunoștință este o cale bună pentru a-ți controla greutatea. We cannot go on confusing what we need with what we want. Nu putem să confundăm la nesfârșit ceea ce avem nevoie cu ceea ce vrem. Remember again one of those grateful moments. Amintiți-vă acum unul dintre acele momente de recunoștință. Almost as if our heart were filling up with gratitude. În prima etapă este ca și cum inima noastră se umple cu recunoștință. And then it overflows. That is the second phase. Și a doua fază este când dă pe afară. And our fountain, our vessel, never overflows. Dacă fântâna noastră nu dă pe afară, because just when it wants to overflow and give us this joy, just at the moment when it wants. Exact în momentul în care ar trebui să dea pe afară și să simțim această bucurie, advertising comes in. Vine o reclamă. And tells us, oh no, there's a much better model. Vine o reclamă care spune, nu, e ceva mult mai bun, un model nou. Or you need something bigger. Sau ai nevoie de ceva mai mare. And so instead of experiencing the joy of overflowing gratefulness, deci în loc să experimentăm bucuria aceea care dă pe afară, we make our vessel bigger. Noi credem că trebuie să facem fântâna mai mare. And that is why we sometimes come to countries where people have much less than we have here. Și de aceea uneori putem să mergem în țări în care oamenii au mult mai puțin decât avem noi. And we are surprised that they have so little and are so joyful. Și suntem uimiți că ei au atât de puțin și totuși sunt mai bucuroși. The reason is that the vessel is smaller and it overflows soon. Motivul este acela că fântâna este mai mică și de aceea dă pe afară mai repede. And we can experience with that ourselves. Și
Și putem să experimentăm asta și noi înșine. For instance, on a day on which we are fasting, De exemplu, atunci când ținem post and we are eating only bread and water, și mâncăm doar pâine și bem apă, the water tastes wonderful, like the best wine. apa are un gust minunat, ca și cum ar fi un vin grozav. And we taste the bread, how good it is. Și gustul pâinii cât de bun este. And normally we think only of what we put on top of the bread. De obicei nu ne gândim la pâine, ne gândim numai ce punem pe ea. So when we make our own vessel smaller, the joy comes sooner. Și deci atunci când ne facem vasul nostru, fântâna noastră, puțin mai mică, atunci bucuria vine mai repede. But the most important aspect of why does this key work Dar cel mai important aspect al întrebării cum de merge această cheie către bucurie is that grateful living is a real spiritual practice. este faptul că a trăi în mod recunoscător este o practică spirituală. Just like yoga or Zen or Sufi dancing, La fel ca yoga sau dansul sufiților the various breathing methods, sau ca metodele de respirație. and it is a very simple method, Și este o metodă foarte simplă, but it achieves what all these other methods, all of them have in common. dar merge împreună cu orice altă metodă. They all want to bring you into the present moment. Toate aceste metode nu fac decât un singur lucru, să ne aducă în momentul prezent. And gratefulness always brings you into the present moment, Iar recunoștința ne aduce în momentul prezent. because you can be grateful for the past or for the future, Pentru că putem fi recunoscători pentru trecut sau pentru viitor, but you can be grateful only now for the past and for the future. dar putem fi doar în acest moment, acum, recunoscători. Whenever you're grateful, you're coming into the now. De fiecare dată când suntem recunoscători, venim în momentul acum. And whenever you come into the now, you come into yourself. Și de câte ori venim în momentul acum, suntem conectați cu sinele nostru. And all the unhappiness in the world comes from not being in the self. Și toată bucuria lumii vine din a fi în sine. What do I mean by the self? Ce înțeleg prin acest sine? You know it from experience. Știți din experiență You can watch your eye. că vă puteți observa eul. There is a distinction between the I and the self. Există o deosebire între eu și sine. And the self is the observer. Sinele este observatorul. Right now you can watch your eye. Chiar în acest moment vă puteți observa eul. You can watch yourself sitting there and listening to me. Puteți să vă observați stând acolo și ascultându-mă. And I can watch myself standing here talking. Și eu pot să mă observ stând aici și vorbindu-vă. Now that observer, if you go back far enough, Ei bine, acel observator, dacă facem suficient de mulți pași înapoi, you reach the observer that observes but can no longer be observed. vom descoperi observatorul care poate observa, dar care nu mai poate fi observat de către nimeni. That is yourself. Acela este sinele vostru. And your I is the expression of the self. Iar eul nu este decât o expresie a sinelui. This I, the self is so inexhaustible Sinele este într-atât de inepuizabil that it needs to express itself in one eye after the other. încât are nevoie să se exprime în multe euri. That's why there are so many of us. De aceea suntem atât de mulți. But the self is one. Dar sinele este doar unul. It's the divine self which all of us share. Este un sine divin pe care îl împărtășim cu toți. And my I is the expression of that self. Și ceea ce numesc eul meu nu este decât o expresie a sinelui. I need that I to play my role in the world.
Am nevoie de acest eu ca să-mi joc rolul în lume. To express that unique aspect of the self. Pentru a exprima acel fel unic al sinelui. Which only I can express. Care este singurul eu pe care îl pot exprima. To play that role in the world which only I can play. Și să joc acel rol în lume pe care doar eu îl pot juca. Each one of us has a role to play from our conception to our last breath. Căci fiecare dintre noi are un rol de jucat, de când ne naștem și până când murim. And we can play very well. Și putem juca foarte, foarte bine. Our self plays that role. Și sinele joacă acel rol. Until we forget and think that we are the role. Până când uităm și credem că suntem una cu rolul.